Vom începe cu coaja de ecler. Sunt pastry șefi care susțin că acesta nu este un aluat și că de fapt, dar nu este nicio cremă. Din punctul meu de vedere, îl consider un aluat pentru că prin faptul că se fierbe, făina este opărită într-un lichid fierbinte. Terminologia din limba franceză înseamnă patașu, aluat la cald. Prin urmare, această opărire a făinii în lichid îi dă textură de aluat din punctul meu de vedere și prin urmare eu îl voi numi aluat. Da, este un aluat special și aparte și întotdeauna el trebuie învățat și studiat separat, nu poate fi asimilat altor tipuri de produse din patiserie. Deși este foarte ușor de mâncat, cum spuneam mai devreme, eclerul se mănâncă foarte repede pentru că este apreciat de foarte multă lume, este unul dintre cele mai apreciate deserturi și pare că ar fi ușor de realizat. Să știți că partea aceasta de obținere a cojii de ecler este una dintre părțile cele mai dificile ale patiseriei. Astăzi împreună o să încercăm să descoperim mici secrete, mici tipsuri pe care eu le-am descoperit practicând și aplicând de-a lungul carierei și totodată o să încerc să vă ofer niște repere, pentru că nu întotdeauna avem unități de măsură sau putem să măsurăm foarte exact sau foarte precis, de exemplu, consistența unei compoziții. Încă nu s-a descoperit o unitate de măsură sau un instrument cu care putem face lucrul acesta în patiserie și prin urmare depinde de înțelegerea ingredientelor, modul în care acestea reacționează în prelucrare, în obținerea produsului și, bineînțeles, mici tipsuri, mici trucuri, astfel încât să știm că suntem sau avem acea compoziție sau acea textură, acea consistență de care noi avem nevoie.